Doamnelor și domnilor, vom continua momentele frumoase din această seară pentru că ați observat, avem un spectacol foarte variat. Da, un spectacol, Crăciunul trebuie să fie până la urmă un spectacol pentru sufletele noastre. Și de data aceasta n-aș vrea să vă prezint eu următorul invitat, deși Claudia Mirițescu a vorbit puțin despre el, aș vrea să vă prezint un material din care dumneavoastră voastră să înțelegeți cine este Walter Dionisie, timp în care îl invit aici lângă mine. A început să cânte la pian de la 6 ani, avându-l ca mentor pe profesorul Marian Didu, dirijorul operetei și filarmonicii din Craiova. În anii 70 studiază jazz și fură meserie de la muzicianul de elită Ervin Surin. Cântă pentru prima oară în grupul Redivivus. Cântă și compune pop, rock, dance, jazz, blues. Este membru al asociației Nashville Songwriters Association International. Înființează asociația Respect și formația Respect. Compune pentru foarte mulți soliști de primă valoare, ca Dida Drăgan, Oana Sârbu, Anca Țurcașiu. Susține recitaluri importante alături de Sorin Chifiriuc, Weinberger, Mugurel Vrabete, Florin Ionescu, Silviu Aioniței, dar și alături de Paul Rogers, Ian Ackerman. De asemenea, susține recitalul alături de Tom Jones și Vaya con Dios, Bonnie M, Sandra, Chick Corea, Eitor Moreira, Jake Bruce, Alvin Lee și Larry Coryell. Un muzician complet, un muzician rasat, care și-a lăsat amprenta unică pe scena muzicală românească. Acesta este Walter Dionisie. Așadar, doamnelor și domnilor, acesta este Walter Dionisie, pe care acest material vi l-a prezentat foarte bine, în carne și oase aici, lângă noi. Bine ai venit, Walter! Bine v-am găsit! Sărbători fericite, Crăciun fericit! Mă bucur că ești aici, pentru că ești cel care confirmă acea idee de familie, pentru că ești cu Anca, cu soția ta, pentru că ați venit împreună cu niște copilași și vom vorbi imediat și despre ei, dar deocamdată strict despre tine, un chitarist, compozitor, ajută-mă! Pot să spun că totuși chitara este instrumentul meu secundar, am plecat cu pianul de la... Pianist, da, pianist primul am rând. Plecat, am plecat cu pianul, după care am făcut compoziție, orchestrație, dirijorat. Marian Didu, dirijorul operetei din București, la un moment dat era dirijorul filarmonicii din Craiova la vremea respectivă. Compoziție fac din 1991, numai că am început să scriu pentru prima ligă. Vă voi cânta acum, puțin mai târziu, o melodie scrisă pentru Oana Sârbu, nu mai țin minte când. Primul disc Vodevil, l-amintea și... Claudia, mai devreme, Vodevil 1 s-a numit Noi nu suntem normali. Eram polar la vremea, eram polarizat foarte bine de muzica internațională, care a fost un guiding light, a fost un far pentru noi. Trebuie să recunosc că noi nu ne-am luat repere din cultura asta compromisă, 50 de ani, 60 de ani compromisă de la noi. Asta a fost. Dar este momentul să renaștem prin acești copii pe care îi veți vedea în continuare, prin toți copiii pe care i-ați văzut până acum și care efectiv ne-au umplut de bucurie în spiritul Crăciunului. Și pot să vă mai spun că din 2009 mă ocup de copii, să scriu pentru copii. Până atunci am activat în prima ligă, așa cum spunea și Claudia. Dar o fac cu mare plăcere pentru că am fost oripilat de ce se întâmplă, atât eu cât și prietenul meu Sorin Chifiriuc, într-un interviu dat recent, l-am citit astăzi savuros, am fost oripilat de ce se întâmplă în piața muzicală și atunci am zis, dom'le, totuși ar trebui să facem ceva. Nu știu în ce măsură face el în acest moment, cu ce se ocupă, dar mi-a plăcut ce a declarat în spiritul nostru al generației care a avut întotdeauna ca și orientare ce a fost mai bun în lume și nu aici, în lume. Noi am avut orientări de acest gen și am și ajuns, eu cel puțin ca și Sorin, prietenul meu, de exemplu, că l-am pomenit aici, nu? Am ajuns să cântăm și să fim împreună cu mari artiști pe acea scenă a acestei lumi, Chick Corea și așa mai departe, ați văzut în materialul dinainte. Ca spirit de glumă, pentru că familia Scrimiți, într-adevăr, ne-a bucurat, am văzut. Participat cu drag la dansurile lor, putem spune că, repet, ca spirit de glumă, cenaclu
flacăra n-a murit, așa miroase el, aștept ca, folchiștii de la noi să facă pasul următor, ei au rămas pe loc de 40 de ani, nu se întâmplă nimic în această zonă, timp în care în lume totul se schimbă, totul evoluează. Da. Așa este. Așa că nu veți găsi asemenea reminiscență la noi, la ambasadorii brandului pe care voi vom prezenta ulterior. Oricum, încercați o revoluție în domeniu și chiar reușiți. Eu sunt foarte încântată că am reușit să strâng aici atâția oameni valoroși, care, deși pe care i-am invitat independent de pe altă cărăruie, să spun, aici toate cărăruile s-au întâlnit și... Și am constatat că sunt oameni care se cunosc de o viață, oameni care s-au cunoscut mai devreme, oameni care relaționează și... Așa este de Crăciun, nu? Trebuie să fim împreună. Și nu numai cei dragi, să devenim noi cei dragi unii pentru alții, fiind împreună într-o asemenea seară aici. Minunat spui tu acum. Este momentul schimbării. Cum am zis mai la început, da? Să nu mai rămânem pe loc, să facem pasul următor. Totul, sărbătoarea Crăciunului înseamnă dăruire. Înseamnă tot ce ne-a lăsat Mântuitorul în predica de pe munte. Înseamnă compasiune, înseamnă iubire de aproape. Interes față de viața celui de lângă tine. Eu vă propun, nu numai eu, împreună vă propunem să faceți un gest de acest tip, să lăsați la o parte rușinea, timiditatea sau altfel de tipare în care gândim noi de obicei și să mergem la cineva despre care știm că este sărac, este împovărat cu datorii și așa mai departe. Foarte frumos spus. Trebuie să găsim mamaia, tataia, trebuie să găsim nepoții, copii lipsiți de posibilități pe care noi îi știm, pentru că altfel ar greva asupra noastră, asupra conștiinței noastre, o pată aproape de neiertat. De ce de neiertat? Pentru că în momentul ăsta știți, până acum n-ați știut, dar acum vă spun eu, duceți-vă, bateți la ușe, vorbesc ca Florin Piersic, cu care am și colaborat o vreme, cu care bateți la o ușă și oferiți un kilogram de zahăr, un kilogram de orez, un kilogram de ulei, nu știu ce aveți, da, un leu, da? Duceți-vă la un copil și dați-i o cutie cu bomboane, niște prăjituri, ceva, oferiți. Nu rămâneți în cadrul strict familial, unde toată viața ne-am întâlnit la pom și am mâncat toate porcăriile alea, adică produsele, noi suntem vegetariani, adică produsele alea făcute în urma uciderii îngrozitoare a acelui animal biet de făpturi. Care e porcul? Sunt niște porțelușii, sunt așa de drăgăluși. În sfârșit, mergeți și renunțați pentru 5 minute la această îmbuibare și satisfacție personală pe care o aveți în jurul pomului împreună cu familia. Mergeți la un suferind, dați-i un medicament, mergeți la mamaie, dați-i un kilogram de zahăr, un kilogram de ulei. Nu contează cine sunte. Dar de unde? Cine sunte? Nu contează, mamaie, Crăciunul, poftiță, română, am plecat, la revedere. Vă rog frumos să faceți acest foarte frumos gest, mesajul. Da. Mulțumesc pentru mesaj, pentru că el, de fapt, vine și completează mesajul acestei emisiuni, fiindcă, de fapt, Crăciunul este sărbătoarea care leagă lumea întreagă într-o conspirație a iubirii. Și dacă nu trăim acest sentiment alături de toți cei din jurul nostru cu care relaționăm și pe care îi cunoaștem, nu ne mai dăm mâna să fim indiferenți, mai ales după ce am constatat aici că se fac lucruri frumoase, adică nu improvizate, ad hoc, efectiv aici s-au legat niște lucruri, s-au cunoscut niște oameni, au stabilit niște evenimente viitoare care vor fi în beneficiul celor care au nevoie. Este fenomenal. Grozav, mulțumesc, grozav. Mulțumesc, Walter. Văd că ești pregătit cu chitara. Nu fia primul instrument din viața ta, cum spunea, e pianul, dar iată că astăzi chitara este cea care o ții pe genunchi și da. Ne-ai și adus un cântec frumos în dar. Că toate cântecele astăzi sunt surprize și sunt dăruite cu drag de toți invitații acestei emisiuni pentru dumneavoastră, telespectatorii noștri. Este un cântec pe care l-am scris pentru Ana Sârbu, acum nu știu câți ani, că tot veni vorba de Florin Piersic, a apărut prima dată într-o emisiune a lui Florin Piersic, unde am fost invitat, de care mă leagă o prietenie foarte bună, el a venit la toate concertele mele. Și este o întoarcere la
la ceea ce se întâmplă de fapt. Și este tot ce vorbeam mai înainte vis-a-vis de această renaștere a gândirii noastre, această revoluție a conștiinței care trebuie să se întâmple, care trebuie să ne ducă la a viziona toate aspectele aproapelui nostru. Nu neapărat s-a uitat urât și acum toată viața am să-i port dușmanie pe chestia asta sau nu știu ce a zis, nu știu ce a făcut. Este un moment decisiv pentru noi, pentru că aflați acest lucru de la emisiunea Irinei, este un moment decisiv să facem următorul pas, să trecem la fapte, să nu fim creștini doar duminica la biserică, să ne vadă lumea că suntem frumos îmbrăcați și să fim creștini în fiecare zi cu mamaie, uite un kilogram de zahăr, dragii mei copii, am auzit că a venit moș, uite niște bomboane, dar cine suntem? Nu contează, la revedere, sănătate! Mulțumesc, Walter, mesajul tău este emoționant, să fie Crăciun în fiecare zi! Imagine vestesc prin glasul de colindător că la Betlehem Maria Fecioara l-a născut pe Iisus, ce este Fiul drag al Domnului cel Sfânt. Sculați voi boieri din somn și să nu vă pară rău, astăzi să vă pregătiți să-L primiți pe Dumnezeu. Sculați voi boieri din somn și să nu vă pară rău, astăzi să vă pregătiți să-L primiți pe Dumnezeu. Bine ai venit, copile sfânt din Tatăl preamărit, azi e ziua în care visul nostru s-a împlinit. Ai venit să aduci iertare la păcate ce-am greșit, prin iubirea-s mare. Sculați voi boieri din somn și să nu vă pară rău, astăzi să vă pregătiți să-L primiți pe Dumnezeu. Sculați voi boieri din somn și să nu vă pară rău, astăzi să vă pregătiți să-L primiți pe Dumnezeu. Pe Dumnezeu. Mulțumim mult! Vă mulțumesc și eu! Astăzi să ne pregătim să-L primim pe Dumnezeu. Astăzi să ne pregătim să-L primim pe Dumnezeu așa în sufletele primește, noastre. Așa se primește Dumnezeu. Mamaie, uite un kilogram de zahăr. Mamaie, uite, ți-am adus un ulei. Tataie, am auzit că nu mai e medicamente. Uite, la atunci Dumnezeu este acolo. L-ai primit. Mulțumim frumos și sperăm că îndemnul tău să nu rămână fără ecou în sufletele noastre ale tuturor, fiindcă am dat tonul astăzi, într-un fel. O, da. Am dat tonul și să dăm sperăm. Dăm și ton, dăm și semiton, dăm tot ce dăm tot ce putem. Mulțumim, mulțumim. Mai ai ceva pregătit pentru noi? Cinstit, mai am ceva pregătit, dar nu reușesc să văd textul. Eu nu sunt cam în postura de interpret în fiecare zi. Și nu am suficientă lumină să văd textul. Așa că eu vă propun să trecem la momentul următor. Vedeți, totul este cât se poate de live, de da. Așa. Iartă-mă, Irina. Între prieteni. M-am răzgândit. Voi cânta o melodie. Așa. Bun. Asta așteptam. 21 de grame, dragilor. Se pare că ar fi greutatea sufletului. Un grup de cercetători suedezi sau un grup de cercetători din Suedia a observat în urma unor cercetări, unor măsurători multiple făcute pe cadavre, că în momentul în care omul moare, ce frumoasă introducere fac acum de spiritul Crăciunului, în momentul în care omul moare, este mai ușor cu 20 de grame. Și se pune pe seama, aproximativ 20 de grame, evident, se pune pe seama sufletului, că sufletul ar fi cel care părăsește, metafizic vorbind, dar corpul, și iată că am aflat și cât cântărește el. Poeta Anca Dionisie, soția mea, și aici fac o mică paranteză, foarte mică paranteză, noi nu suntem doar un exemplu de familie, suntem și un exemplu de fericire. Noi suntem fericiți tot timpul, constant. De ce? Să rămână mamaie, poftim un kilogram de zahăr, dragii noștri, uite niște bomboane. Și 21 de grame. A fost suficient pentru Anca să compună acest poem. Cu
21 de grame de nisip ori hrăni o veșnicie. 21 de grame cântărește poemul ei pe hârtie. 21 de grame cântărește poemul ei pe hârtie. Din cer 21 de grame de aripă port în tălpile sparte. 21 de grame de tăcere curg între mână și clapă. 21 de grame de tăcere curg între mână și clapă. Cu 21 de grame de piatră pot ridica la cer munți. 21 de grame de lumină adapă toți ochii desculți. 21 de grame de lumină adapă toți ochii desculți. Din tot ce am, nimic nu mi-aparține. Am totul în 21 de grame de mine. Din tot ce am, nimic nu mi-aparține. Am totul în 21 de grame de mine. Am totul în 21 de grame de mine. Am totul în 21 de grame de mine. Bravo! Mulțumesc frumos! Doar 21 de grame în greutate normală, dar tone întregi de sentiment. Mulțumim! Mulțumim și noi la rândul nostru. Atunci să rămânem în familia Dionisie, nu? Să o chemăm pe Anca lângă noi, care este o ambasadoare a Branului, printre alți ambasadori ai Branului, mult mai mici. Bine ai venit, Anca! Bine te-am găsit, Irina! Bine v-am găsit pe toți! Mă bucur să fiu aici ca ambasador al Branului, pentru că mi-am găsit niște rădăcini în istoria noastră, studiind alături de Walter această latură. Și ori de câte ori am avut ocazia să mă îndepărtez de zona Bran, nu a fost să fie. Sunt țintuit aici, suntem țintuiți aici și nu vorbim foarte mult, mai mult facem. De aceea suntem fericiți, pentru că nu suntem căutătorii de fericire. Știți cine sunt căutătorii de fericire? Cei nefericiți. Așa este. Mă bucur să mă aflu aici ca și reprezentant al Asociației Global Human Recovery în calitate de președinte. Este un drum această asociație și a pornit acest drum încă din 2011 și mi-aduc aminte cu mare plăcere că printre primele acțiuni ale asociației noastre s-a numărat lansarea volumului meu de poeme Apă de ploaie și a albumului muzical scris pe versurile mele de Walter Dionisie, niciunde altundeva decât la Sala Palatului, într-o zi geroasă de decembrie, în care noi credeam că nimeni nu va veni, dar a fost plin și a fost frumos. Apoi drumul a crescut. Asociația a avut un drum ascendent. Noi ne-am stabilit aici în Bran și ne-am hotărât să continuăm lucrul cu copiii, deoarece asociația noastră promovează cultura. Este singura șansă de recuperare a omului, prin cultură. Iar în Bran vrem să facem un nucleu și deja l-am închegat, mai curând decât ne așteptam, un nucleu cultural format din copii, începând de la 6 ani, și o să vă povestesc de ce, și până în clasa 8-a, când încep să fie ocupați. Un nucleu cultural care să reprezinte această zonă cu tradițiile ei și cu frumusețea ei, începând din interior, din familie, din rădăcină. Pentru că mulți vin din afară, da, și fac promovare, dar o fac pe alte trasee. Ei vor începe cu familia lor, cu rădăcina lor, cu strămoșii lor. Și este foarte important că își vor atrage părinții, își vor atrage bunicii, care în timp au uitat ce înseamnă tradiție, în tot demersul acesta spre cultură și spre frumos. Deci copiii vor fi ambasadorii tradițiilor, ambasadorii Branului, cei de la care pot învăța cei mai în vârstă. Sigur că este da. Este foarte frumos.
noi înșine învățăm de la copii. Primul ambasador al branului, cu care ne mândrim, este micuța Alexandra Băncilă, pe care ați văzut-o ceva mai devreme, și care trece în fiecare zi, venind de la școală, trece în studioul nostru, pe care îl punem la dispoziție cu mare dragoste, repetă, se sfătuiește cu Walter, are o disciplină a învățării extraordinară. La doar 6 ani. La doar 6 ani, am întâlnit-o la 5 ani. Și cu mare drag îi scriem piese și o îndrumăm să iasă din tiparele ce se întâmplă în muzica pop românească. Da. Pentru că dacă vom continua să trăim în tipare, vom ajunge niște roboței, vom ajunge niște peturi, ceea ce nu e bine pentru sufletul nostru. Alexandra a dat startul. Alături de Alexandra s-au alăturat copii de la școlile din Bran. Mai măricei, ne-am dus, i-am selecționat. Copii cu abilități de comunicare și de lucru în echipă deosebite, copii cu talent muzical, cu talent la teatru, la desen, la fotografie, cu care vom face activități minunate. Lângă noi, în permanență, se află Primăria Bran și Consiliul Local Bran. Suntem niște norocoși și ne mândrim cu lucrul acesta, că autoritățile sunt alături de noi la orice pas. Ce mai facem noi? Că în afară de lucrul acesta cu copiii, noi organizăm festivaluri. Ne mândrim cu ultimele două pe care le-am organizat chiar aici în Bran. Este vorba de Bran Music Fest din august și de Bran Winter Fest, chiar de Sfântul Nicolae. Două festivaluri extrem de reușite, în care voci pe care le auziți la concursurile acestea de televiziune foarte, foarte cunoscute, au venit și au făcut show. Au lăsat deoparte competiția în favoarea show-ului. Am avut jurii deosebite. Nu pot să zic că ar fi prea simplu să zic din profesioniști, din oameni care știu ce înseamnă muzica și din oameni care, prin toată acumularea lor de o viață, le-au dat copiilor niște repere și le-au pus niște borne pe care aceștia acum le folosesc. Minunat ceea ce faceți voi. Acum v-aș adresa o întrebare. Voi v-ați născut la Bran? Da, toți ne-am născut la Bran. Zida. Noi toți ne-am născut la Bran, pentru că dacă studiem un pic și mai citim câte ceva despre protoistorie, o să vedeți că originile... nu numai noi cei de aici ne-am născut la Bran, ci este un leagăn al omenirii un pic, mai da. Mult. În fața noastră, telespectatorii nu văd, dar da, își imaginează despre ce se vorba, în fața noastră se găsește Cogaionon, muntele sacru al dacilor, cel numit așa de către greci. În fața noastră încă putem observa, mirosi, simți pașii lui Zalmoxis, care de fapt era Zalmoxa, un termen dac, Zalmoxa, care însemna zeul moș. Iar grecii i-au zis Zalmoxis, urmând acest termen dac. E vorba de o lucrare istorică, de cercetare a lui Nicolae de Suceanu, nu vorbesc din, nu știu, iată din ce leagă în istoric, da. Ne... Noi pregătim un documentar. Legănăm. Despre Zalmoxis, pregătim un documentar. Am făcut un documentar etnografic în bazinul Alba Iulia, la Cetea, St. George de la Cetea, și acum pregătim un alt documentar despre Zalmoxis. Doamna președinte, vă felicit. Și copii mai mari așa în asociația noastră. Da, noi suntem copii, exact. Noi încă suntem copii, de aceea rezonăm atât de bine cu această zonă a copilăriei și avem permanent de învățat. De exemplu, de la Alexandra cea mică am învățat să rămânem copii și să nu devenim plastic așa cum sunt tentați adulții să facă din copii. Da. Ei văd în copiii lor deja un adult, ceea ce nu e corect. Trebuie lăsat să copilărească, să fie ei, să fie, pur și simplu. Despre mine ați auzit și ați văzut. Din modestia caracteristică, din acest motiv, Anca, care nu are o prezentare, nu s-a bucurat de o prezentare, așa cum vă mulțumesc că mi-ați făcut-o mie, pot să vă spun eu că a fost invitată la Institutul Cultural Român de la Paris să-și lanseze volumul de versuri Apă de Ploaie, după care a urmat toată această informație se regăsește pe internet, după care a urmat Zurich, Viena, Lyon și urmează Irlanda, Statele Unite, la
institutele culturale respective de acolo. Urmează, dar nu mai avem timp să facem așa ceva. Da, vă cred. Dar voi acum știți ce faceți? Confirmați acest spirit al Crăciunului prin iubire, prin fericirea unei familii, pentru că este atât de frumos ca un soț să vorbească admirativ despre soție, normal. Și invers. Este normal, dar se întâmplă foarte rar, așa că vă felicit pentru asta și sunteți ambasadorii iubirii, nu doar al Branului. Iar aici în sală sunt acești ambasadori, Anca, nu mai au răbdare, cred sunt că așteaptă o parte dintre ei. Da, o parte dintre ei. Sunt cinci fetițe pe care am să le invit imediat într-un moment deosebit. Da, voi ați creat un colind atipic, dacă l-aș putea numi așa într-un colind fel. Surpriză. Un colind surpriză, un colind inedit cu niște obiecte ajutătoare. Să nu ne spunem despre ce e vorba. Da, nu, am spus obiecte ajutătoare, poate fi orice. Oricum, o pușcă, un arc, am văzut da, aici orice, fel și fel un de urs, animale, un urs. Un urs, am văzut, da. Aoleu. Atunci, eu zic să îi ascultăm. Anca, sigur că da, îi chemăm pe copiii noștri. Lăsați-mă, vă rog frumos, copiii au fost aici de câteva ore bune și au nevoie, înainte de asta, au nevoie de ceva. Credeți-mă că trebuie să luăm masa. Uitați-ne, pauză, luăm masa. Nu-l credeți, stimațele spectatori. Ei iau masa la propriu, nu la figurat, pentru că masa este recuzita acestui colind. Face parte din... Da, acum face parte din decor. Era firesc să ne apropiem de finalul emisiunii colindând, deși am mai făcut-o astăzi. Ia să vedem ce ne-au pregătit ambasadorii Branului, o parte dintre ei, alături de Anca și Walter, Dionisie. Da, dezvăluim secretul, obiectele sunt niște pahare. Vă lăsăm să colindați. Deosebit. Domn, să înălțăm cu masa și paharele, instrumentele, dacă... Vă mulțumesc foarte mult, mulțumesc familiei Dionisie, mulțumesc ambasadorii Branului, ne vom întâlni și cu altă ocazie când vom sta de vorbă pe îndelete. Pentru...